Următorul tip, conector RJ11. Iată aici avem, spre exemplu, special am găsit, cu 4 pini și 4 conectori. Sau așa, cu 4 pini și numai 2 conectori. Asta înseamnă 4P, 2C. Aici e 4P, 4C. La fel și conectorii RJ45. Deci 8P, 4C. Montarea se face la fel. Deci e mai subțire, trebuie să alegem cuțitul cu diametru mai mic. Numerotarea se face în felul următor. De la stânga la dreapta se numără. 1, 2, 3, 4. Aici la fel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ele nu coincid, evident. Pentru telefon folosim de obicei alb-galben din părți. Iată așa. Albastru, alb-albastru și galben. El e mai scurt, conectorul. El trebuie să fii mai atenți când îl introduci, ca să nimerească și izolația. Și izolația să nimerească în conector. Iată în așa mod. Conector montat. La fel și cu asta. Deci e mai simplu.